No, bine am ajuns. Poți să pun una pe pufoșenie. Pune. Șobolanul, Mișa i-a zis șobolanul. Bună, șobolan. Și acum e rec. Filmează? Filmează. Hello! Țeros vlog! 10. Nu știu cine e acolo, la capătul celălalt. Dar la capătul ăsta aici, îți eu și mă uit la ceva pufoșenie aici. Are Ana ceva setup de ceva șobolan acolo cu blăniță. Suntem la Cioclovina, în sfârșit a ajuns și Ana cu Mișa, am crezut că nu mai ajung niciodată. Iuhu, și fără ploaie. Asta e bine. Deci subliniem. Păi am comandat vreme bună, am zis cât poate să coste. Mai avem 4 ore, deci poate să cântăm o 4 ore. Și acum ne băgăm pe undeva pe ceva trasee nemarcate. Mergem în base camp. Nu știu dacă se vede aici. E foarte, foarte abrupt. Și atâta de fain, toată lumea abia așteaptă să cânte Ana, toată lumea s-a entuziasmat. Că a ajuns Ana, cel mai mult m-am entuziasmat eu. Da. Și eu o să dau microfonul mai departe pentru că mă fură și ecranul ăsta și mă tot uit la el în loc să mă uit la voi. Dați like și subscribe acolo, Ana Teodorache, ce treabă. Vățucă eu, pa! Da, am ajuns la Cioclovina, soarele în fața noastră, ploaia în spate, așa am venit tot drumul. Numai ajungeam la soare, după care stăteam într-o benzinărie, începea să plouă, zic, Mișa, hai mai repede, hai să ne mișcăm. Adina, ce nu mai cânti? Nu știu. Nu știu, bine v-am găsit! Uite cine a venit! Salut! Mamă, Doamne, dar chiar e... Nu știu, eu n-am avut nici bunici, nici străbunici la munte, dar aici parcă mă simt așa în curtea străbunicii, nu știu de ce am sentimentul ăsta. Oh, should my people fall, then surely I'll do the same. Confined in mountain halls, we got too close to the flame, calling out for the rope. Hold fast and we will watch the flames burn on and on the mountainside. Desolation comes upon the sky. I see fire inside a mountain. I see fire burning the trees. I see fire hollowing souls. I see fire, blood in the breeze, and I hope that you remember. Sărute gândacul de pe deget, scoate din păr firul de iarbă, iar îți va zâmbi și își va aminti. Unde? În iarbă. Știi și mai departe? Mai cântăm? Nu. Ți-a adus chitara, Ana. Am adus și chitara, e acolo pe masă, abia așteaptă și ea să cântăm. Fără chitară, mami, Nu prea. pleacă Ana de acasă. Da. Pe banda albastră ajungi șaua caprei, coborea voi sub coastă și treci de găvan, de parina închisă, de stânga orcii mari și de Diana stinsă. Urnica la Audia și-a dat ochii peste cap, și-a dat ochii peste cap, iar răsare soarele, se topesc zăpezile, caița și o turturea cântă în cor o manea, ursul către el striga.
broasca-ți piară de pe lac. Azi n-am chef nimic să fac, cucul strică tare nu. Azi la lucru nu mă duc, azi la lucru nu mă duc, azi la lucru nu mă duc, azi la lucru nu mă duc. În șoaptă de izvoare se pierd, în alie de vânt. Pe munții ne așteaptă să revenim mereu, când pentru noi au doar un singur traseu. Ne e dor de munți, ne e dor de cărări, ne e dor de cabană. Soarele răsare când freamătă pădurea, visele în zor se destramă. Ne e dor de munți, ne e dor de cărări, ne e dor de cabană. Soarele răsare când freamătă pădurea, visele în zor se destramă. Eu cânt și eu ce nu s-a cântat în seara asta, că am înțeles că s-a cântat cam tot ce cânt oricum. Ne-am născut din dorință